Să vă pup. Salva. La revedere. La revedere. E foarte util pentru un regizor începător să lucreze cu actori profesioniști, pentru că ei vin cu soluții, vin cu stratul asupra personajului și unii chiar ajută și colaborează pe personajul care tu îl ai pe scenariu. Se pot ajunge la lucruri foarte frumoase în care fiecare vine cu câte o parte și se conturează mai bine personajul. Asta am încercat să fac și în acest proiect. Mă, și ce bine se ține doamna Cernea. Nu vine să cred. Și glumeți amândoi. Stai mă că n-au 80 de ani, au 60. Da, așa e, dar mie tot mi se pare de admirat. Sunt foarte deschiși. E prima oară când lucrez cu o echipă de profesioniști în afară de operatoare care a fost colegă din an cu mine. Prima oară când am avut o echipă de profesioniști în spate exact cum ar trebui să fie la orice filmare. E foarte bine, simt că nu mai trebuie să mă agit eu pentru tot și inclusiv colegii mei unde eram 5 oameni trăgând de o cameră să fac un film. Voi, dar exact aici în fața garajului, Acum mi-am dat seama că e și o responsabilitate mai mare pe umerii mei, adică oamenii ăia fac ce zici tu. Tu trebuie să știi ce zici, trebuie să știi ce ceri. Ei o fac, te ajută, dar înseamnă deja un nivel de profesionalism mai mare decât ce se întâmplă la școală. Dacă mi-aduc aminte cum a început totul, știu că eram în anul 2 și a apărut așa deodată, uite, un proiect. Sincer, la început nu credeam în el, adică nu prea credem în genul ăsta de lucruri din România, nu știu, sau noi. Au venit, ne-au prezentat, uite, vreau să luăm regizori începători, să facem filme. Chiar am avut un an de cursuri. Până la urmă s-au făcut filmele. Cred că e ok să întâmple genul ăsta de lucruri, în sfârșit, mai mult decât filmele de școală, să vină din exterior oameni care să colaboreze cu noi ca studenți. Invazia insulei. Ia-ți o parte și o parte. Hai că mă luăm la sniper. Lasă-mă că te visezi. Vai, dar ce zic toată lumea așa la tine. Sac de plastic pe față, că e normal că bagă într-un plastic. Și descoperă plasticul de pe picioare și când te dă cu tot plasticul ăla. De pe față. Înțelegi? Bine mă la repetiție, doamna, acum a luat o curentă și s-a dus mai încoace. Ce vrei? Secvența 2, cadru 1, tras 1. Set! Acțiune! În proiectul Media Lab, lucru cu actorii profesioniști a însemnat foarte mult pentru mine, deoarece a fost pentru prima oară când am lucrat în exclusivitate cu o echipă și cu actori profesioniști, ceea ce în cariera mea viitoare s-ar părea e foarte posibil să mă ajute foarte mult. Un actor profesionist pot să consider și câinele cu care am lucrat, deoarece a fost un câine dresat. Lucru care nu mi s-a mai întâmplat, să lucrez cu un câine dresat, care a răspuns foarte bine la comenzile mele și ale asistenților. În general, experiența asta a fost foarte benefică pentru cariera mea viitoare. Alergă, alergă! Țin pe această cale să mulțumesc echipei cu care am lucrat, deoarece pot să consider că a fost și să spun că a fost o echipă profesionistă, care a făcut toate lucrurile pe care ar fi trebuit să le fac eu în mod normal, ca și producție, și eu fiind obișnuit cu o producție neprofesionistă, au lucrat ceas,
lucrurile cred că au ieșit foarte bine, se vede pe peliculă ce am muncit împreună. Complicăm foarte tare cu barca. Așa. Ce? Nu mai am acum Să nu ne complicăm foarte tare, că uite când se umple de apă și alte nebunii. Tragem un plan mediu cu ei când avansează pe nu știu ce, cu replicile și după aia cum dau ei așa și pe aia lipsă îi vedem cum vin spre mal și gata. Nu e astea. Cucurile vechi așa fac. Ala cei din... Proiectul Media Lab, așa cum îi spune și numele, a fost un laborator media pentru studenții de la film, de la facultățile de profil din țară. Împreună cu doamna Mănăilă, care ne-a ajutat foarte mult în crearea carierei ulterioare. Până să intru în acest proiect, nu știam foarte multe despre piața media și despre cinematografie în general, dar ulterior mi-am dat seama că este mult mai complicat decât îmi imaginam. Stop! Stop! Din păcate, totul a fost cumva foarte din scurt, pregătirea cu actorii și repetițiile au fost în locație, ceea ce în mod normal nu se face. Dar am avut un mare noroc, ăsta e adevăr. Adică am avut norocul să lucrez cu Cătălina Mustață și cu Constantin Florescu, care sunt foarte buni. Și nu știu, a fost extraordinar să lucrez cu ei, pentru că e altceva când lucrezi cu actori profesioniști. Văzându-i pe ei cum lucrează și cum abordează textul, înțelegi tu ca regizor cam cum ar trebui tu să lucrezi cu ei. Adică ești din facultate și nu prea știi nimic. În special lucruri cu actor, adică e vorba de practică, dar e vorba și de a ști anumite lucruri, pur și simplu, de cum să pui problema sau cu ce indicații să le dai ca să obții ceea ce ai tu nevoie pentru film. Și mi-a fost de mare ajutor, adică e altceva când lucrezi cu oameni profesioniști. Și te supune pe tine, adică faptul că toată lumea e atât de profi, te pune pe tine într-o postură, te pune pe tine sub o presiune și trebuie să fii și tu cât poți de bun. Și mi se pare foarte bine că s-a întâmplat chestia asta, că am avut echipă profesionistă și actori profesioniști și plus că te legi de oameni, adică asta se întâmplă la orice filmare, te legi de oameni. Și e foarte important, pentru că de acolo, cunoscându-i tu ca regizor, pe ei ca persoane, poți să aduci ce e propriu fiecăruia în personaj și asta e destul de important. Adică eu cred în asta. Și cred mai puțin în cast type, adică în tipologia asta pe rolul ăsta. Adică nu cred foarte mult în asta, că bineînțeles că anumite fețe se potrivesc anumitor personaje, dar cred că poți să faci un personaj și mie mi se pare mult mai interesant cu un personaj care pare să fie pe contra-amploa, mai mult decât pe amploa. Și da, mi se pare interesant de explorat asta. Oricum, eu cred că a fost bine, adică pentru mine, nu știu, pentru ei nu cred că a fost atât de bine, dar pentru mine a fost foarte important să lucrez cu ei și am avut foarte multe de învățat. Vreau să le mulțumesc tuturor pentru că, nu știu, m-au ajutat enorm și n-am simțit pe cuvântul meu, deci în 3 ani de facultate n-am simțit suportul ăsta și nu e vorba doar de suport, faptul că au fost foarte profesioniști în ceea ce făceau, cât mai degrabă de faptul că atunci când ești pe platou și ești începător, chiar ai nevoie ca lumea să te ajute și să te înțeleagă și atunci când o mai dai în bară și să nu te judece și să înțeleagă că ești la început și că nu le știi pe toate și că ai foarte multe de învățat și că uneori chiar ești mai tâmpit și e foarte important că au rămas așa calm, chiar dacă eu nu eram calmă deloc și mi-au dat și mie din calmul lor și chiar vreau să le mulțumesc pentru că a fost o filmare foarte dificilă. Și chiar vreau să le mulțumesc că au fost alături de mine până la capăt. Și serios, adică pe Cătălin chiar l-am simțit, nu știu, ca pe un prof, adică mi-a fost de foarte mare ajutor. Și m-am simțit mai puțin vulnerabilă, ceea ce cred că e foarte important. Da, e un proiect foarte curajos
și din câte știu e singurul din România și ceea ce mie mi se pare într-adevăr extraordinar e că au reușit să adune oamenii ăștia și că au reușit să se plieze pe nevoile noastre, care sunt destul de speciale față de nevoile altor studenți de la niște facultăți oarecum mai teoretice și a căror parte practică nu implică asemenea costuri și tot ce ține de producție. Și asta mi se pare, dincolo de ideea pe care au avut-o, mi se pare foarte, foarte tare, că au reușit să-i aducă pe oamenii ăștia în jurul nostru și faptul că am avut feedback de la Cristi Puiu mi se pare o mare chestie, adică și faptul că au reușit să aducă, nu știu, regizori și operatori români care chiar lucrează în domeniu și care chiar ne pot face un transfer de know-how, cum e Tudor Mircea, cum e Corina Stabilă, care au fost foarte drăguți cu noi și chiar ne-au învățat chestii, adică a fost extraordinar suportul pe care l-am avut de la ei și ți-am zis, Cătălin, mi se pare că a fost așa un fel de tatăl nostru la toți, așa. S-a implicat foarte mult și s-au implicat ei ca oameni, adică dincolo de atribuțiile pe care le-ar fi avut și de ce ar fi trebuit să facă, adică dacă nu interesa proiectul ăsta și ca filmele noastre să iasă, s-ar fi implicat mult mai puțin și chiar simțeai asta, că sunt acolo cu noi și asta mi s-a părut un mare lucru. Tu te-și filmează pe întuneric. Păi, ce facem? Paharul dansator. Unde facem noi making of? Bagă mâna și ia. Mai găsit pe mine cu sticla de whisky. Eu de fapt să știi că nu beau. Doar consumat. Consum puțin. Nu, da, nu bea. Nenică, de mai încolo, că ne-ai stricat, rubre.